Asta se rupe. Salutare și bine v-am găsit! Astăzi o să băgăm o lucrare destul de interesantă pentru că n-a mai fost până acum pe canal. Înlocuire garnitură de mecatronic. Să trăiți! Oh, bună ziua, bună ziua! Ce faceți? Bine, tu? Nu. Hai mă, că ai un... Ce să mai fac? Passat! La care se întâmplă... Passat nebun. Ce se întâmplă la Passat? La Passat se întâmplă că pierde ulei. Printre două piese. O garnitură și o piesă metalică. No, două piese care sunt unite de o garnitură, da, asta da. Și garnitura aia trebuie să o schimb. Dar piesele în sine, una e cutia și cealaltă piesă, mecatronicul. Mecatronicul. Să înseamnă trebuie să dai jos mecatronicul? Da. Cutia? Fără cutie. Fără cutie? Doar mecatronicul? Da. Interesant. Deci vedem și noi niște chestii interesante. Un mecatronic, dar capsulat, că nu o să-l desfac să ne uităm în el, că nu am de ce. De un mecatronic de 7 trepte uscat. DQ200? DQ 200, da. Am nimerit. Ia uite-i mă, frații, brothers. Uite ce faci. Păluca și copacul. Greu. Deci păițica asta, așa, trebuie să dea jos. Mecatronicul. Comanda cutiei, care e plină de ulei. Robot. Robot. Robocop. Da, da. Să pierzi ulei din cutie nu e inteligent, mai ales dacă e de SG. Da, nu e uleiul ăsta de mecatronic, e uleiul din partea mecanică, din cutia manuală cum ar fi. După ce avem un Ford, Fordul nu are nimic. Nu, a venit așa doar. E Ford. Nici de mentenanță nu are nevoie. Sângele un hater de Ford. Are mă ceva Fordul? Nu. Normal. Ford nu are nimic niciodată. Băieții doar așa se joacă cu roțile, că n-are nimic Ford. Nu. Ce? Nu, e doar... Așa e el. Da. Se pare că e manevră făcută la... Cred că a dat cineva de la acolo ca să zică, să aibă ce să zică de Ford. Dar dacă n-ar fi dat, noi n-am fi avut. Deci uleiul ăsta este plantat. E strategic. Asta e manevră făcută ca la mașina noastră Caddy. Dacă e manevră mai finuță. Dacă n-am mers cu ciocanală, Ruperea șurubului. o rup în bătaie. Ce s-a făcut, mă? Ce a făcut, mă? Ia. Ia, fii atent că și ăsta merge. Asta se rupe.
Ai văzut că nu s-a rupt? Da, că se rupe. Da. Vezi? Da, e tot pe gând. Deci nu mai cum se desface. Care-i treaba? Dalta șogan. O sculptează acum Elica. Ia să iau o daltă mai ascuțită. Ia le tras mă, l-o scurc. Totdeauna. Ultimul, dar nu cel din urmă. Țin de ceva? Aduc o granată, ceva? Pulni, un ghidon. Mamă, asta aici. Chem poliția, pompierii, descarcerare. Nu vrea? Poate da drumul la asta ușor așa. S-a mișcat sau? Nu. Eu cred că acum poți să bați în el mai bine. Cred că poți să bați în el mai bine. Hairflexon. Merge? Gata. Și el cum a putut? Acum am mușchi decât tine. A, și unde se trage? De unde se tragă? Deci tu asta ține aici. Furcă. Furca. Alea scurci toate. Care e ținată de Două două furci. pistonașe, nu? Că asta e treaptă. Așa e liber. Asta e treaptă. Liber, da? Încă una aici. Care treaptă, liber, treaptă. Încă una sus la fel. De fapt, încă două sus la fel. Nu pot să le mișc acum. A, de fapt, sunt două furci, stai că acum da. Nu mă, sunt două furci că este două. DSG. E Da, dublu da. ambreiaj. Acolo, da, sunt două furci. E când unul, când altul. Și astea sunt de selectat treptă. Și aici avem două... Astea sunt două Care cilindre acționează două- receptoare, teoretic. Care acționează două Și furci. astea fac schimbările de trepte. Ăsta și ăsta. Bine, și ea practic e în câte două trepte odată. Și doar face schimb între ele. E selectată și doar schimbă, gen când bagă unul, de exemplu, e pe ăsta e 1, pe ăsta e 2. Și doar face schimbul de la una la cealaltă. Adică îți anticipează următoarea treaptă de viteză și schimbul. Da, dar nu are cum să o schimbe de înainte. Păi nu se schimbe de înainte, să fie pregătit, gen. E pregătită, clar e pregătită, că dacă ăsta e creierul, ăsta face tot, îți dai seama că e pregătită de înainte. Și ea curge la garnitură de aici? Da, are garniturica asta mică aici. E o chestie comună la ele? Se ducă? Da, oarecum. Antirab. Da, adică na, ce poate să facă o garniturică atât? E vorba de temperaturi, e vorba de... Ne întoarcem la aceleași povești. Ăsta e schimbatul, pus la loc și cam mai e. Da. Da, până în alta trebuie să scoatem șurubul ăla de acolo.
Hai că mergi dacă e. Alea numai tu ești de vină. Ai forțat puterea ta asupra... Băi, eu nu înțeleg ce se întâmplă acolo când de șurub de la lui. L-ați băgat prin șurubare? Sau? Nu, trebuie să-l bați ca să stea acolo. Ba. În cazul ăsta o să fie urât. Hai că parcă s-a mișcat. acolo. Am dat gaură în el. I-am băgat extractorul. S-a rupt extractorul acolo. Măsor ca să pot să-l pregătesc de pus la loc. Toate astea trebuie să fie la 25 de mm din capul lui până în capăt aici. Bine, aproximativ nu trebuie să fie exact, ci o mică aproximație, ca să poată să intre pe furci, da. Stai liber, stai liber. Da, tu zici de furcile astea, nu? Da, intră fix aici. Și ce mai are pe sus pe acolo? Da. Dragoș o să tragă cu astea înapoi. Da, trebuie să le ținem un pic așa Furcile într-o astea. pârghie aici. Uite, șuruburi noi. Hai că am găsit și voluntarul, băiatul cu șapte de acolo. Păi suntem lângă voluntari, mă, normal. Voluntarul sunt voluntari, da? Involuntar, nu găsești voluntar? Gata, și aici rămâne o oră. Aoleu! Dar ce am făcut, șef? Nimic? Niciun pipi? Lună. Merge? Toate treptul, nu vezi? Ți arată ceva de gaz de astea? De gaz? Da. Am, da. E 3 sferturi. Ah, le rezervor de gaz. Ăla e CNG și asta e benzină. E CNG sau e GPD? CNG. Nu e rea, deloc. După o turică de asta trebuie să vezi dacă e ceva de curs, nu? Da. Da, păi imediat să scurge. Nimic. Alea dunga asta așa e de când am spălat. Da. S-a rezolvat, domnule. Nu se poate. Păi asta era ideea asta și vedem că e în regulă. După lucrare e normal. Vezi că o să scadă mașina în cap. Iar ne întâlnim aici? Eu ți-am zis că de astea sunt angajat să mă joc elevatorul, sus, jos. M-a filmat asta cred că de 7 ori, când ridicam elevatoarele astea, mă ridicam alea astea. Acum că tot nu ați mai văzut genul ăsta de lucrare până acum pe canal, suntem curioși să ne scrieți în comentarii ce ați mai vrea să vedeți. Suntem mega curioși să aflăm treaba asta. Gata, pa, pa!